Corpul uman este cea mai complexă mașinărie de pe planetă. Deși trăim cu el în fiecare clipă, realitatea e că știm mult mai puțin decât credem despre felul în care funcționează. În următoarele minute, vei descoperi 10 curiozități incredibile despre corpul tău. Sunt fapte reale, verificate științific, dar care sună atât de uimitor încât par desprinse dintr-un film science fiction. Iar la ultima curiozitate, vei rămâne cu adevărat uimit. Creierul, motorul care consumă mai multă energie decât ți-ai imagina. Creierul reprezintă doar 2% din greutatea corpului. Pare puțin, nu? Dar partea surprinzătoare e că acest mic supercomputer consumă în jur de 20-25% din energia totală pe care o producem zilnic. Practic, atunci când mănânci o masă, un sfert din energia acelei hrane merge direct la creier. Și nu doar atunci când înveți sau lucrezi. Chiar și atunci când dormi, creierul continuă să proceseze informații, să regleze respirația, bătăile inimii și temperatura corpului. Dacă l-ai putea conecta la o sursă externă, ar genera suficientă electricitate pentru a aprinde un bec mic. De aceea, după câteva ore de concentrare intensă, simți că ești stors de energie, chiar dacă nu ai făcut niciun efort fizic. Este oboseala mentală, la fel de reală ca cea fizică. Pielea, scutul uriaș și invizibil. Mulți oameni nu se gândesc la piele ca la un organ, dar ea este de fapt cel mai mare organ al corpului. La un adult, pielea are o suprafață de aproximativ 2 metri pătrați și cântărește chiar mai mult decât creierul și inima la un loc, în jur de 3-4 kg. Rolul ei nu e doar să ne acopere. Pielea e un adevărat scut biologic. Ne apără de bacterii, de radiațiile ultraviolete și de substanțele toxice. În plus, ajută la reglarea temperaturii corpului și produce vitamina D atunci când e expusă la lumina soarelui. Și partea cea mai bizară? În fiecare minut, pierzi între 30 și 40 de mii de celule de piele moartă. Într-un an, asta înseamnă aproape 4 kg de piele. O mare parte din praful pe care îl vezi în casă nu vine din afară, ci chiar de la tine. Practic, la propriu, îți schimbi pielea constant, fără să-ți dai seama. Oasele mai tari decât oțelul. La prima vedere, oasele par fragile, dar știința spune altceva. Osul uman este de 5 ori mai rezistent decât oțelul la greutate egală. Un simplu centimetru cub de os poate suporta o greutate de până la 8 tone, echivalentul la 4 mașini mici. Totuși, oasele nu sunt doar tari, ci și flexibile. Această combinație le permite să reziste șocurilor și presiunilor enorme. Copiii, de exemplu, au oase mai elastice decât adulții, motiv pentru care se recuperează mult mai repede după fracturi. Pe măsură ce îmbătrânim, densitatea osoasă scade și apar boli precum osteoporoza. Asta explică de ce vârstnicii sunt mai vulnerabili la căzături. Dar în tinerețe, scheletul uman e o adevărată fortăreață naturală, mai eficientă decât orice material creat de om. Stomacul, organul care se autorepară. Stomacul tău este un mic reactor chimic. El secretă zilnic suc gastric extrem de acid, cu un pH atât de scăzut încât ar putea dizolva o lamă de ras. Sună șocant, dar atunci cum de stomacul nu se autodistruge? Răspunsul este uimitor. Pereții stomacului se regenerează constant. La fiecare 3-4 zile, mucoasa gastrică se reînnoiește complet, ca și cum ai schimba periodic stratul protector. Dacă acest proces nu ar exista, stomacul ar fi ars din interior într-un timp foarte scurt. Mai mult, stomacul știe să se adapteze la alimentele pe care le consumăm. De exemplu, când mănânci ceva foarte condimentat, el produce mai mult mucus protector. Practic, e un organ care se apără singur, ca un scut biologic, în timp ce procesează tot ce îi trimiți. Inima, motorul care nu ia niciodată pauză. Inima este poate cel mai impresionant mușchi din corp. Ea bate în medie de 60-100 de ori pe minut, adică aproximativ 100.000 de bătăi pe zi. Într-o viață întreagă ajunge la peste 3 miliarde de bătăi și pompează în jur de 200 de milioane de litri de sânge. În fiecare minut, sângele circulă prin cele aproximativ 100.000 de kilometri de vase sanguine din corp, o distanță suficientă ca să înconjoare pământul de 2 ori și jumătate. Ceea ce e și mai fascinant e faptul că inima are un sistem electric propriu. Chiar și scoasă din corp pentru scurt timp, inima poate continua să bată singură, atâta timp cât are oxigen. Este literalmente un motor biologic care nu se oprește niciodată din funcționare.
24 de ore din 24, de la naștere până în ultima clipă a vieții. Limba este unul dintre cei mai importanți mușchi ai corpului. Ne ajută să vorbim, să mestecăm și să înghițim, dar și să simțim gusturile. Ceea ce e interesant e că limba nu este un singur mușchi, ci o rețea formată din 8 mușchi diferiți, care lucrează împreună ca o orchestră. Pe suprafața limbii există aproximativ 10.000 de papile gustative, iar fiecare dintre ele poate detecta mai multe tipuri de gusturi: dulce, sărat, acru, amar și umami. Dar iată ceva surprinzător. Aceste papile nu sunt distribuite doar pe limbă. Unele se găsesc și pe cerul gurii și în gât. Și încă un detaliu bizar. Amprenta limbii este unică, la fel ca amprentele digitale. Dacă tehnologia ar fi suficient de dezvoltată, am putea fi identificați doar prin scanarea limbii. Ficatul, fabrica de substanțe chimice a corpului. Ficatul este adesea ignorat, dar este un adevărat supererou al corpului. Este cel mai mare organ intern și are peste 500 de funcții diferite. Printre ele se numără filtrarea toxinelor, producerea bilei pentru digestie, stocarea vitaminelor și reglarea nivelului de zahăr din sânge. Un lucru absolut fascinant este că ficatul are o capacitate unică de regenerare. Dacă ți-ar fi îndepărtată chirurgical o parte din el, ficatul ar putea să se refacă aproape complet. Niciun alt organ intern nu are această abilitate. Mai mult, ficatul procesează zilnic sângele care circulă prin corp, neutralizând alcoolul, medicamentele sau substanțele nocive. Este ca o stație de epurare biologică, care lucrează non-stop pentru a ne menține în viață. Ochii, camerele biologice perfecte. Ochii noștri sunt printre cele mai complexe organe. Fiecare ochi are peste 2 milioane de părți componente și funcționează ca o cameră foto ultra-performantă. Retina poate distinge aproximativ 10 milioane de culori, mult mai multe decât orice cameră video profesională. Și aici vine partea incredibilă. Mușchii care controlează ochii sunt cei mai rapizi din corpul uman. Ei se pot mișca de până la 100.000 de ori pe zi, permițându-ne să ne concentrăm pe obiecte aflate la distanțe diferite într-o fracțiune de secundă. Un alt fapt interesant: fiecare persoană clipește în medie de 15 minute 20 de ori pe minut, ceea ce înseamnă că într-o zi normală clipim de aproximativ 15.000 de ori. Și totuși, creierul reușește să șteargă aceste pauze, astfel încât nu percepem lumea ca pe o succesiune de imagini întrerupte. ADN-ul, manualul complet al corpului. În fiecare celulă din corpul nostru există ADN-ul, codul care conține toate instrucțiunile pentru funcționarea organismului. Dacă am luat tot ADN-ul dintr-o singură celulă și l-am întinde cap la cap, ar avea aproape 2 metri lungime. Acum, imaginează-ți. Corpul tău are aproximativ 37 de trilioane de celule. Dacă am pune tot ADN-ul din corpul tău unul după altul, ar forma o linie suficient de lungă pentru a ajunge de la Pământ la Soare și înapoi, de mai multe ori. Și partea și mai fascinantă. Aproximativ 99,9% din ADN-ul tău este identic cu al oricărei alte persoane de pe planetă. Diferențele care te fac unic se regăsesc în doar 0,1% din acest cod genetic. Bacteriile, armata invizibilă din corpul nostru. Și acum, ultimul fapt care te va uimi. Corpul nostru este un adevărat ecosistem. În interiorul și pe suprafața lui trăiesc mai multe bacterii decât celule umane. Se estimează că avem în jur de 39 de trilioane de bacterii, în comparație cu cele 37 de trilioane de celule proprii. Cele mai multe dintre aceste bacterii nu sunt dăunătoare, ci esențiale pentru viață. Ele trăiesc în special în intestin, unde formează ceea ce numim microbiom. Acest microbiom are un rol crucial în digestie, în imunitate și chiar în starea noastră de spirit. Studiile recente arată că bacteriile din intestin pot influența depresia, anxietatea și felul în care gândim. Cu alte cuvinte, nu ești doar tu. Trăiești într-un parteneriat permanent cu miliarde de organisme microscopice care îți modelează sănătatea și comportamentul. Concluzie. De la creierul care consumă energie ca un supercomputer, la inima care bate de miliarde de ori fără oprire, și până la bacteriile care ne influențează gândurile, fiecare detaliu arată că suntem mai mult decât simple organisme biologice. Suntem un univers întreg. Dacă ți-au plăcut aceste curiozități, nu uita să apeși pe butonul de like, să te abonezi și să activezi clopoțelul pentru a descoperi și alte mistere fascinante.